sunt Măruța Rățariu și astăzi o să facem provocare nebune 2. Deci, că am făcut și provocare 1. Aceste mesaje le-am primit de pe Instagram și am vrut să încerc să le fac, dacă mai pot să le fac. Și o să... Nu știu când o să pun acest videoclip, ori astăzi, ori mâine, până îl editez. Nu știu dacă îl mai editez, pentru milene. Deci, să vedem. Adică să începem. Deci, avem nevoie de lămâie, muțit. Și, pentru că, da, dacă acesta e provocarea, avem nevoie de lămâie și de un cuțit ca să ne dărâmar, ca să tăiem. Lămâie. Dacă vreți să vă știți, eu nici n-am mai făcut temele. Dar am apucat de vlog pentru că... Am apucat de vlog pentru că am timp. După fac temele și o să plec într-un oraș. Tatăl meu, cu mama mea, cu toți familia. Și o să vin tu mama de acasă. Așa? Revizorul. Hai să nu mai stăm la vorbe, să începem. Copii, chiar am vărsat, adică am vomitat. Am încercat asta acasă. Altăzi mi-a făcut, nu știu, îmi pare ușor dacă ți-ați mâncat. A doua provocare de la Alexandra. E să mâncăm un crem buști așa și toștea asta în 8 secunde. Todo el tiempo. No veo. Era mangiato todos cremos. Și aici spune Alexandra dacă nu am avut timp să-mi dau iar drumul la telefon și o să mă încerc o dată. Doar cu 2 crembuști. Iar mai trebuie. Deci, hai, la treaba. O să facem cât mai repede, că doar 10% mai am uitat. Hai puțin să vă arăt, ca să nu vă mint. Poate ziceți că mi-e lene. Nu știu cum să vă arăt, pentru că mi se vede bine. Uitați. Uitați, nu se vede bine pentru că... Nu. Uite. Deci asta. O să facem cât mai repede cât putem, ca să nu pierdem listul. Hai să dăm start. Așa, start. Și să mâncăm.
nu vreau să. Da, uite. Oh.